Vă salut! Suntem în 4 mai. Am scos vineri de 1 mai făgurașul ăsta, ouat cu trânturi, căpăcit. Am venit astăzi să văd dacă mai am varoa. Făgurașul l-am ținut la frigider și din câte observ eu, nu văd varoa. Larvele sunt curate. Nu știu dacă faptul că le-am ținut la frigider le-a făcut să se ascundă pe undeva, dar mă tot chinui de vreo jumătate de oră și nu găsesc nici măcar un păduche. Adică la mine unde era crescătorie, să n-am eu un păduche acum să-l filmez. N-am găsit nimic. M-aș mira să fi scăpat eu de păduchi. Am scos eu și anul trecut așa trânturi și exact la prima celulă am găsit 3 păduchi. Mă așteptam să găsesc și anul ăsta. Dar se vede treaba că varachetul și-a făcut efectul. Ce am mai avut eu benzile alea de varostop. Parcă totuși nu vine să cred nici măcar unul. Da, a început și pe aia. N-am văzut niciun păduche. Larvele astea la puișuri, că și așa plouă. Și albinuțele sunt ok. Multă sănătate și numai bine.